Bă, m-am căcat original. Tu ce căcat e ăsta, da? Tu, mă uitam la de ce căcat. E de căcat? Căcatul. Bă, ah, este cel mai original de tot. Am pula mea ID-ul ăla care l-am. Bă, și Messenger-ul meu nu e niciun. Pula mea, e mișto. Vorbesc eu cu mine. Dacă vrea pula mea, tastez ceva acolo și zic eu pe altă chestie de aia. Nu vrem pula. Pula mea butonez. Hai, pula mea, hai să ne futem. Bă, n-am niciun chef. Ce pula mea e? Lasă-l așa, că e original. Messenger-ul fără niciun gagiu, pe el fără gagiu. Mișto, doar îl țin așa, dă pula calului. Atât. E cel mai original, am băcut. Era pe magistrofocare. Pula mea, trebuia să răspund la ăia, să le zic pula mea. Plecați-mi pula mea de aici. Eu sunt messengerul meu. Dacă fac cunoștință cu cineva, pula mea să fie natural, normal. Nu că vrea pizda lui sau pula lui. Da, mă? Dar nici pula mea poate nu vrea. Când vrea pula ta. Nu vrea. Ia dracu rău. Păi să ia și e puraș. Sau ursuleț sau îți bag în creț un făcăleț. Pa, dă-te în pula.